E mai bine să fac această operație cu robotul? Aceasta este întrebarea pe care mulți pacienți încep să ne o pună. Răspunsul nu e simplu. Ca să lămurim lucrurile, operația nu este făcută de un robot, ci este făcută de un chirurg. Acesta stă la o consolă cu capul într-un vizor electronic care îi conferă o viziune tridimensională asupra câmpului operator, un mare avantaj, și care are la nivelul degetelor niște joystick-uri asemănătoare celor de pe jocurile cu calculator. Aceste joystick-uri transmit mișcările chirurgului instrumentelor cu care acesta face operația. Atât chirurgia toracoscopică cât și chirurgia robotică toracică presupun efectuarea operațiilor cu un abort minim-invaziv, adică prin 2-3 orificii de 10 mm și nu printr-o toracotomie de 20-30 de centimetri. Avantajul unui traumatism operator mai mic este clar și nu îl voi discuta acum aici. Dar care sunt avantajele chirurgiei robotice față de chirurgia toracoscopică? În primul rând, vizualizarea tridimensională față de 2D în chirurgia toracoscopică. De aici rezultă un al doilea avantaj, o disecție mult mai fină și precisă a structurilor mici în spații înguste, vase, nervi. La aceasta se adaugă și cele 7 grade de libertate ale articulației robotului, care oferă o rotație până la 540 de grade. Aceasta, împreună cu vederea tridimensională, ajută la efectuarea unei disecții mai precise și mai sigure. Nu în ultimul rând, trebuie să amintim faptul că robotul, prin compensarea mișcărilor chirurgului, elimină tremurul mâinilor acestuia. Dacă este așa de bună această chirurgie robotică, de ce nu operăm numai cu robotul? În primul rând, trebuie să menționăm că nu toate operațiile se pot realiza minim-invaziv, dar numărul acestora a crescut semnificativ și va crește în continuare. Motivele principale însă pentru care chirurgia robotică nu este încă răspândită la scală largă sunt două. În primul rând, costurile ridicate ale intervenției și raritatea acestor roboți în sălile de operații. În momentul în care am realizat acest clip, niciun centru major de chirurgie toracică din țară, din sistemul public, nu era dotată cu un robot. Există 4-5 centre private în țară care beneficiază de aportul robotului Da Vinci. Cei care optează însă pentru acest tip de operație, chiar în mediul privat, în care operația este făcută de aceiași doctori, vor descoperi rapid că vor plăti de 2-3 ori mai mult decât pentru operația făcută clasic sau toracoscopic. Cu timpul sunt convins că aceste diferențe de costuri în timp se vor reduce semnificativ. Dar astăzi, butada sănătatea nu are preț, dar are buget, răspunde cel mai bine întrebării dacă să fac sau să nu fac această intervenție robotic. Sfatul meu este să vă operați cu robotul dacă aveți bugetul necesar, sau clasic sau minim-invaziv, dar la chirurgul în care aveți încredere. El este cel care va avea grijă de dumneavoastră, el vă va opera și vă va vindeca dacă acest lucru este posibil. Un like și un follow sunt întotdeauna mult apreciate. Fiți informați și sănătoși! Salutare!